Salut! Salut! Bună ziua, toată lumea, este Gabriel și bine v-am găsit episod din Plants vs Zombies 2. Da, ați înțeles. Să ziceți în comentarii dacă vreți să iau prostia asta, dar nu știu. Știu ce face, dar nu vă zic voi, prea urât. Așa, să jucăm ori aici. La ce planete să-mi ziceți în comentarii să joc. Bă, cred că hai să ne băgăm la onda asta. Haide. Și ne-a băgat. Câte nivel mai avem până la aia? Câteva, mai avem multe. Și vreau până la urmă să iau planta aia, fiindcă costă 75 și dă 75. Să vedem ce trebuie să facem aici. Da. Am realizat deci dacă vine ăla, n-am cum să bat picioare. Ce n-ai să fac, doamne? Trebuie să mai iau asta pentru dinozauri, asta. Și nu am ce să fac, frate, trebuie să iau pe asta, neapărat. Ce mai bine să mai iau? Să-mi ziceți în comentarii ce mai să mai iau, cu asta. Ce mi-am luat? Deci 6 avem să... doar 6 avem voie să le distrugem. Să le dau cu asta. Poate ce mai destul dacă greșesc. Ce nu cresc pentru asta. Toate prostiile astea. Să vezi ce frățioare. Pune de asta aici. Cine n-a m-a băgat în portăria? Deci, dacă mor aici, nu ziceți în comentarii, Gabi, de ce am murit aici? Nu înțeleg. De ce? Nu știam că vor veni atâția. Sunt bat picioarele, de nu știam. Bă, frate, n-am ce să fac acum. Bine, ești prostul ăla pe acolo, să dăm mai repede. Yes. Am pus o greș. Mai repede, doamne, nu pot. Ia de energie și încă mai repede. Nu spune. Nu! Înțeleg ce mănâncă. What the fuck?
ce să fac, trebuie să mor. 6 plante. Nu înțeleg, frate, deja 5 minute, Un pic până la asta. Asta aici. Deci dacă mi s-au dus toate plantele, bag piciorul. Mai rămas prostie asta de aici. De 11, dar mă interesează tu. Albino! De 6 de minute. E bine. Poate zice că eu vreau să joc undeva. Să joc oare aici. Asta e cea mai grea planetă, așa că să nu zic ce să joc la ea. Am luat eu 2 plante de la ele, dar a fost foarte greu. Ce fac chestii să iau ce n-ai? Mă bag aici ce n-ai de fac. Și ce vreau să iau? Ce nu vine soarele, da? Știți ce vreau să iau? Uite, vreau să iau, uite asta. Că nu știu ce face naibii. Și vreau să știu. Și așa că joc. Primul nivel, dar aici să știți că cred că nu vine soare. Cred, nu știu. Da, mă, lasă. Și aici mi se pare că asta avem. Prostiile alea. Și nu fac așa. E de la joc. Asta am nevoie. Așa. Ce naibii face să mai am nevoie? Nebunica asta. Bă, frate, mi-au tot ce am avut. Ce naibii? Pe ce naibii să nu iau dacă n-am nimic? Uitați-mi spus. Lovely combo. Restart, yes. Prostia asta și bag asta. Prima oară o să distrug asta, soarele pe ele. Dar soare. E foarte bine că te ajută. Asta se încarcă foarte repede. Ăștia pentru jocul ăsta. Nu mai dați-vă seama cât lume a vrut să-l joace și nu l-a găsit. Dar dați că eu îl joc și ca să nu ziceți că nu l-am jucat, nu uitați de că nu joc jocuri fain. Nu uitați că joc și jocuri fain. Să ziceți ce plante vreți să mai iau. Să ziceți dacă vreți să vedeți. Repede. Repede.
tot, nu avem nevoie de nimic. M-aș gândi să mai pun niște prostii de astea în față, în caz dacă vin de plănești în față. Dau prea mult soare, să-mi dau picioare. Ce să mai faci? Ole, ce mare jos soarele. Ce să-i faci, inima ta, ce să-i dai, Ana, ce să-i dai, când inima să ia înapoi, și când se dă înapoi, iar acum e rândul meu, și când zice nu mai vreau, nu mai vreau. Cred că pun direct asta. Că sunt bune. Bă, 11 minute cred că fac voi cu tot. Trebuie să și citesc, așa că o să mă grăbesc mai repede. O să țin episodul ăsta foarte mic. Bă, fata, nu văd ceva cu postul ăla, ce probabil când o să vedeți episodul ăsta, eu o să... Bă, și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați